Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roșie, numărul 2, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra roșie. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba. Este disponibilă atât pentru iPhone cât și pentru Android. Aplicația este gratuită pentru toată lumea și de asemenea accesul se poate face și fără un cont. Ai link în primul comentariu, atât pentru iPhone cât și pentru Android, ca să fii sigur că ajungi acolo unde trebuie. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1, mesaje. A început citirea, numărul 1. Să vedem. La baza pachetului avem tranziție, schimbare. Deci după o perioadă de piedici, după o perioadă de blocaj, este clar că apare schimbarea pentru numărul 1. Ceva începe să se miște într-o anumită direcție. Ce văd aici foarte intens este faptul că treci printr-o perioadă de schimbări destul de benefice sufletului tău. Pentru tine să știi că a sărit cartea din pachet și atunci m-am oprit. Este clar un mesaj foarte important și avem un bărbat în vârstă sau poate să fie vorba despre un bărbat matur, poate este tatăl tău, poate este un prieten foarte bun. Dacă ești bărbat, asta înseamnă că tu ai o maturitate aparte, înseamnă că ai o experiență frumoasă de viață, ai trecut prin foarte multe lucruri și acum se pare că simți așa că ai trecut poate printr-o etapă, da, mai puțin plăcută. Hai să vedem. Bun, avem noutăți plăcute. Deci aici persoana asta îți dă ție niște vești foarte bune sau poate să însemne și faptul că tu la rândul tău ai niște vești bune de dat cuiva, da? Poate acestui om. O scrisoare, deci tu aici primești un mesaj de la persoana asta, primești un e-mail, poate chiar o scrisoare, da? Cumva niște vești bune, uite, noutăți plăcute care apar. Pentru casa ta avem un noroc neașteptat. Să vedem cu ce are legătură. Un noroc neașteptat, uite, în legătură cu o problemă de sănătate, fie a ta, fie a unei persoane din jurul tău. Și e ceva ce te ușurează, ceva ce ție îți dă o veste extraordinar de bună. Hai să mai vedem încă un mesaj. Ok, deci din nou, o veste bună. E ca și cum primești aici o veste extraordinar de bună într-un moment în care tu poate te simți obosit, poate nu ai cea mai bună stare din lume. În curând, o companie plăcută, deci în curând te întâlnești cu cineva sau poate ai o discuție la telefon, poate mergi la un suc, mergi la o cafea, mergi într-o vizită, îți vine cineva în casă. În curând, numărul 1. Este o persoană aici puțin supărată, poate este cineva care are și niște probleme oarecum financiare. Sau poate este într-o zi friguroasă sau persoana asta poate este obosită. Da? Bani mulți. Uite, pe de o parte e cu bani mulți, pe de altă parte bani puțin și supărare. Poate sunt două persoane care se întâlnesc, una care este stabilă din punct de vedere financiar și cealaltă care are niște probleme. Da? În viitor, o veste onorabilă pentru tine, o veste extraordinar de benefică. Ia să vedem noi despre ce este vorba. O întâlnire cu o persoană vicleană și niște intrigi între femei. Deci vestea asta e bună, dar poate avea legătură cu un conflict sau poate să fie vorba și despre
O persoană care este puțin vicleană, da? E o veste bună, dar în același timp este o oarecare agitație. Ce nu știi tu, un bărbat tânăr, ia să vedem despre ce este vorba. O bucurie mare, da? O bucurie mare. Un bărbat tânăr, o bucurie mare și un conflict. Deci, ce nu știi tu este că ai aici un bărbat sau o persoană mai tânără care este într-un conflict, da? Care este agitat, dar care în același timp văd că are și o bucurie. Da? Poate pățește ceva sau nu știu. Pe neașteptate, un prieten sincer care te contactează. Dragoste sinceră. Deci, pe neașteptate este cineva care își demonstrează iubirea, care își demonstrează pasiunea, atracția și văd un cadou. Deci, pe neașteptate, uite, tu primești un cadou de la un prieten sau de la persoana iubită. Pentru cei singuri, puteți să cunoașteți pe cineva prin intermediul unui prieten, poate la o zi de naștere sau la o zi mare. Ce o să te mire? Lacrimi. Deci tu aici o să rămâi surprins de lacrimile unei persoane. Niște persoane noi pe care le cunoști, care sunt înlăcrimate, supărate, văd două femei care se țin de mână, da? O veste rea. Deci aici o să rămâi surprins de o veste care apare. E ceva de la drum lung și care ține de un sfârșit, de un final, ceva care se transformă, da? Avem un conflict, o ceartă, deci aici o să rămâi surprins de chestia asta. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. În primul rând, ce nu știi tu aici, în legătură cu persoana asta care... Ok, avem un împărat. Un împărat, moartea și 2 de monede. Deci o legătură cu zodia Berbec, zodia Scorpion, dar tu nu știi aici că cineva e ca și cum oscilează. Pe de o parte e bucuros, pe de altă parte e trist. E cineva care este prins aici între două persoane, două locuri de muncă, două case. Cineva care jonglează cu banii. Poate este cineva care vrea să te convingă de un anumit lucru, știu eu. Pe neașteptate, ia să vedem. Ce e aici? Ei, pe neașteptate apare o dragoste, apare o întâlnire pasională. Ia uite aici. Da? Pe neașteptate cineva vrea să te cucerească. Da? Poate cineva vrea să te dea drept prieten și de fapt vrea să te cunoască mai bine. Poate primești o cerere de prietenie. Uite, pe neașteptate te revezi cu cineva, primești un cadou sau primești ceva simbolic și să vedem ce o să te mire. Deci ceva legat de un copil, ceva legat de o petrecere între 3 persoane, un triunghi amoros. Deci vestea asta ține aici de cineva care e undeva la drum. E undeva la drum. Cavalerul de cupe, da? Un drum pe care îl faci aici, câte o persoană dragăție sau poate să fie vorba despre o persoană mai iubăreață, da? Cuiva căruia îi place așa să se bucure de viață. Și persoana asta, nu știu, are ceva, pățește ceva, se întâmplă ceva aici. 10 de cupe, dar totuși văd că e de bine pentru tine. Foarte ciudat, deci cu toate că e o veste rea, sunt lacrimi, cunoștințe noi, oameni noi, pentru tine e de bine. Na, acum nu e bine să ne bucurăm de răul altuia, dar cam ceva de genul apare. Da, da, repet, nu vă încurajez să faceți, să faceți așa ceva. Să vedem îngerii ce mesaj au pentru numărul 1. Îngerii au următorul mesaj: încredere. Încredere în tine, încredere în divinitate, încredere în ceea ce este în jurul tău. Da? În viitorul apropiat, avem aici. Da? În viitorul apropiat apar niște oportunități și avem un răspuns pozitiv și chiar, repet, cei care căutați pe cineva, văd că aveți șanse. Aveți șanse.
Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație. Atenție, deci nu intrați pe vechea aplicație, că aia nici nu funcționează bine și nici nu are toate opțiunile, da? toate funcțiile alea. Deci intrați în descrierea videoclipului sau în primul comentariu, acolo aveți link către aplicație, da? Nu intrați pe altele, că nu știu, asta sigur e gratuită de care vă zic eu și e foarte ușor de utilizat. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă invit și la numărul 2 dacă sunteți curioși. O zi sau o seară cât mai frumoasă! Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem așadar numărul 2, mesaje pentru voi. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba. Deci este o aplicație nouă, nu e cea veche. Aplicația o găsești atât pe iPhone cât și pe Android, dar ca să fii sigur că intri pe aplicația care trebuie, eu te aștept cu drag în primul comentariu, acolo ai linkul atât către iPhone cât și către Android, ca să fii sigur că intri pe aplicația care trebuie. Este tradusă în 14 limbi și mă vezi acolo că vorbesc, mă auzi, deci te aștept cu drag în aplicație. Hai să vedem numărul 2. Încă o dată. Ce faceți voi aici? Cineva se grăbește. Un noroc, o bucurie mică în casa ta, în familia ta. Este o perioadă în care un copil ar putea avea un rol important. Pentru tine, cineva care vrea să te revadă, cineva vrea să te vadă cu tine. Da? Poate e de dragoste, ia uite. Să nu disperi. E cineva aici care are o speranță, că se mai poate vedea cu tine sau poate tu speri foarte mult la cineva. Hai să vedem. Avem o casă străină. Deci cineva aici care speră poate să-ți vină în casă sau cineva speră să te duci într-o vizită. Pentru casa ta avem noutăți la drum lung. Deci mergi undeva, te vezi cu o persoană, poate intri în contact, atenție, cu o rudă care se află la distanță de tine. Sau primești niște vești pentru sufletul tău, dar sunt vești care țin de străinătate. Da? O veste bună, dar văd și niște lacrimi. Poate să fie o veste bună de la o persoană mai plângăcioasă din fire, e o persoană poate mai sensibilă, că e interesant, e o discrepanță aici, adică e și o veste bună, sunt și niște lacrimi. În curând, un conflict, o ceartă, o discuție în contradictoriu, legată de o veste despre un final. Poate îți vine cineva în vizită sau te vezi, ia uite, și are legătură cu un cadou, deci o veste surpriză care apare legată de un sfârșit, legată de o transformare. Ești lăudat, onorat, avem aici. Da? Ești lăudat, onorat. În viitor, o petrecere, o amiciție. Ia uite, ești invitat la o petrecere. Poate să fie o zi de naștere, poate este o după-amiază pe care o petreci cu cineva. Sau putem să discutăm și despre o zi din weekend sau într-un weekend. O persoană vicleană la petrecerea asta sau o zi plăcută. E cineva aici care te admiră, dar în același timp parcă e și puțin invidios sau invidioasă.
Ce nu știi tu, cunoștințe noi, deci tu nu știi aici ceva despre o persoană nouă pe care ai cunoscut-o sau poate nu știi niște lucruri despre persoane noi care ar vrea să te cunoască. Da? Te dorește cineva. Deci e o persoană nouă pe care poate ai cunoscut-o și care și-ar dori să te cunoască. Da? Sau poate este cineva pe care nici măcar nu-l știi și te urmărește pe rețelele de socializare, te urmărește undeva și nu știe cum să-ți vorbească, nu știe cum să intre în conexiune cu tine. Poate să fie o persoană mai tânără, cineva care e mai indecis din fire, poate să fie o persoană mai certăreață, poate să fie un bărbat căruia îi place foarte mult să se aranjeze, da? Cineva care vrea să-ți facă o surpriză. O surpriză asta nu vreau să-i placă unui bărbat matur. Da, unui bărbat matur. Aici văd o persoană supărată, cu probleme financiare sau probleme de sănătate. Poate e un bărbat matur. Cineva care ar vrea să te cunoască. Sau un bărbat mai tânăr. Nu știu, e ciudat, e ca și cum e un triunghi amoros aici. Pe neașteptate, o bucurie mare pentru tine. Hai să vedem cu ce are legătură bucuria asta mare. Cu o veste rea și gelozie. Tare ciudat. Deci tare, tare ciudat. Cineva care primește o veste sau o veste pe care o primești de la o persoană cu ochii deschiși la culoare. Ce o să te mire? Realizarea dorințelor. Interesant că se repetă puțin mesajul ca de la numărul 1. E ca și cum te-ai bucura de răul altuia. Nu e bine să facem asta. Nu, deci nu vă încurajez să faceți asta. Dar așa se vede, da? Eu n-am... Realizarea dorințelor care ține de un conflict și proces și judecată. Aici, nu știu, poate rezolvi ceva legat de zona legală sau poate rezolvi ceva important legat de zona financiară, mai poate să fie. Da? Niște acte, se face dreptate. Se face dreptate. Asta e. Hai să vedem ce nu știi tu aici. 9 de cupe. Deci tu nu știi că cineva, uite, se simte bine, liniștit. Poți să ai legătură cu un suflet pereche sau cu un copil, cu o persoană mai tânără. Și ce nu știi tu e că, uite, persoana asta e foarte temătoare. Da? E foarte temătoare, e cam obosită. Este teamă acestei persoane de un sfârșit sau pur și simplu speră să reușiți să închideți ceva anume. Da? Tu nu știi că e ca și cum cineva aici a reușit să-și rezolve ceva important legat de o relație. Poate este cineva care vrea ceva stabil, vrea ceva pe un termen foarte lung, doar că este teamă. Pe neașteptate, să vedem ce e aici, că e ciudat, deci e bucuria mare pentru tine și vestea rea și gelozia. Asul de bâte, 9 de monede, deci uite, e o veste bună legată de o sumă de bani sau o veste bună legată de ceva ce costă mult, o casă, o mașină, ceva important. Mai poate să fie aici și o nouă persoană care apare, este o persoană independentă din punct de vedere financiar, o persoană care știe foarte bine ceea ce își dorește. Are legătură cu o situație care te-a stresat aici. Da? Deci e o veste legată de bani, asta e clar. Hai să vedem ce o să te mire, pentru că a ieșit aici realizarea dorințelor, cu toate că din nou a apărut o carte ciudată. Temperanța, 4 de cupe. Ce o să te mire este că, nu știu, cineva nu e foarte bucuros aici de o situație anume, doar că cineva e ca și cum vrea împăcare sau cineva vrea să găsiți un echilibru, vrea să rezolvați ceva. O legătură văd cu zodia Săgetător sau ceva ce s-a întâmplat în decembrie și acum se clarifică. E ca un compromis, da? Cineva care ia dintr-o parte, dă în cealaltă. 7 de spade, 8 de cupe, uite, e cineva care se simte trădat aici în toată povestea asta.
Da? Cineva care are niște regrete în legătură cu o alegere, poate o alegere copilărească, da, pe care a făcut-o. Mai văd o legătură cu zodia Gemeni, zodia Leu. E ca și cum cuiva aici îi pare rău pentru ceva ce s-a întâmplat în trecut, pentru o alegere și e ca și cum vine către tine. Da? Pentru că, uite, văd o rezolvare foarte rapidă, da? Legată de bani, legată de un ajutor. Hai să vedem și îngerii ce zic în acest context. Wow! Am vrut să iau îngerii și am luat oracolul orelor. Îmi cer scuze, nu favorizez numărul 2 neapărat, dar asta este, cu siguranță aveți mesaje aici. Avem ora 20 și 20 de minute. Libertate, renaștere. Apoi, ora 2 și 20 de minute. Serenitate, providență. Foarte interesant. Deci cifra asta 2 e foarte puternică. Două persoane, ceva care este intens din punct de vedere emoțional. Apoi avem ora 3 și 30 de minute. Afecțiune, comunicare, familie, se zice. Iar ultimul mesaj, 22 și 22 de minute. Deși nu cred așa ceva. Nu cred. Echilibru. Da? Deci aici se ajunge la un echilibru, asta e clar. 2 înseamnă și echilibru, clar. Deci se ajunge la un echilibru, se ajunge la un consens într-o anumită situație. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2 cu mesaje bonus. Asta a fost, așa s-a întâmplat. Vă mulțumesc mult că mi-ați stat alături, vă îmbrățișez cu drag și vă reamintesc de aplicația Cristina Zurba. Este o aplicație nouă, nu intrați pe cea veche, că nu are nicio legătură. Ca să fiți siguri că intrați pe aplicația care trebuie, intrați în primul comentariu, acolo aveți și linkul către iPhone și linkul către Android sau în descrierea videoclipului. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.